Hey, what's up? Hello! Numele meu este Raluca Docan, iar astăzi vom face un filmuleț ceva mai relaxat, laid back, după cum puteți vedea sunt în pijamale, pentru că tocmai am fost la Ikea ca să-mi cumpăr niște galerii pentru perdele și am decis ca de obicei să încerc niște snack-uri noi de acolo, de la magazinașul de la ieșirea din Ikea. Că poate vă inspir să vă luați ceva și să încercați ceva nou din Ikea data viitoare când mergeți. Primul lucru pe care îl am, o să ne prefacem că nu am mâncat din ele încă, da? Este Winter Saga, Swedish Style Festive Drink. Aici scrie că este cu hamei și malț, însă o să mai gust o dată și clar vă recomand să o beți rece. Încă nu mi s-a schimbat părerea, are exact gust de vin cu cola. Se simte puțin un gust așa, poate chiar de Fanta, de struguri amestecat cu cola sau ceva. Este bun și clar mi-aș mai lua și aș mai bea, deși de obicei nu beau sucuri, dar pentru asta aș face o excepție. Următorul, pentru că deja l-am terminat, au fost, o să pun o poză aici undeva, au fost niște rulouri, așa se numește oare, gen niște pastries, umplute cu, adică pe ele scrie gingerbread, înăuntru aveau ceva amestec cu scorțișoară. Mi-am mai luat de multe ori și sunt ok, doar că sunt prea uscate pentru gustul meu. Nu știu de ce continui să-mi iau, dar ar fi mers ceva mai însiropat. Probabil nu o să mai recumpăr. Aroma aceea este cumva doar la mijloc, iar în exterior este prea mult aluat pentru mine. Următoarea chestie sunt, nu o să încerc să citesc asta, dar scrie Jelly Candy Cola Mousse. Probabil au exact gustul de jeleuri din acelea cu cola care se găsesc la Carrefour și de astea. Dar au formă de, what is it called? Mousse, gen cerb, nu-i cerb, mousse oricum. Clar nu au textura jeleurilor acelea din România. Nu sunt nașpa, dar nu înțeleg de ce nu simt gust de cola deloc și simt gust de... Bine, simt puțin gust de cola, însă parcă mai mult gust de mentă. Iar textura este puțin mai greu de mestecat și în același timp nu la fel de gumos, adică cumva astea sunt mai tari și cu cât le mesteci mai mult, cu atât se desfac în bucățele, o să înțelegeți dacă le încercați. Again, gustul nu e rău, dar pentru cei 10 lei pe care i-am plătit pentru această micuță punguță, nu știu dacă vreau să mă încarc cu caloriile de la asta pentru un gust atât de meh, you know? Foam candy with cranberry and vanilla flavor. N-am nicio așteptare de la astea, chiar mi se par dezgustătoare, însă haideți să vedem cum sunt cu adevărat. By the way, că tot văd că toate astea sunt festive. Acum la magazinul ăla am văzut că au adus și căsuțe din turtă dulce și reni din turtă dulce pe care poți să îi ornezi și acele căsuțele lipești, gen le faci 3D. Dacă sunteți interesați de o activitate de Crăciun, sigur aia va fi pe placul vostru. Au gust de înghețată, cred. Cred că... Nu e înghețată! O, Doamne!
Acum văd că este ilustrat aici gen Moș Crăciun și, după cum puteți vedea, este el, într-un fel sau altul. Sunt foarte dure. Au gust de bezele la început. Cu cât mesteci mai mult, cu atât se eliberează un gust așa fructos. Aveam zero așteptări și clar mi le-au depășit. Și cred că aș mai merge și mi-aș mai lua și cred că cumva prietenul meu o să rămână fără, pentru că o să le mănânc pe toate. Wow. Nu au gust de jeleuri, ca să mă înțelegeți, și nu au textură neapărat de jeleu, poate mai mult de caramea, de nici asta. Next one. Mai am doar două chestii. Știu, am plătit gen 60 de lei pe chestiile astea și sunt destul de puține. Am impresia că o să urăsc astea din tot sufletul meu, pentru că de 2 ori m-am păcălit cu ceva într-un ambalaj similar de la IKEA, care am crezut că o să fie mai mult, o să pun o poză aici, am crezut că o să fie mai mult ca niște negrese presărate cu cocos, dar au avut gust de cafea, gen gust într-ăla intens, ca și cum aș fi mestecat din bobul de cafea. Și am impresia că asta s-ar putea să fie la fel, dar urați-mi noroc să nu fie. Ai emoții, așa arată ea. What? The actual... Sunt extraordinare! Încă au puțin gust de cafea slash cacao și clar simți cum poți să mesteci din acea cacao de acolo dinăuntru, dar au mult mai multă ciocolată, plus un miros divin de rom și un gust divin de rom și la exterior nu știu ce e chestia asta verde, dar cumva ceva cu zahăr, cred. Dar cumva toată chestia asta mai degrabă are gust de negresă decât cea la care mă așteptam să aibă gust de negresă. You know what I mean? Wow! Delicios! Neapărat trebuie să încercați. 10 out of 10. Mai bune decât cele dinainte. Chiar e un desert de ăla pe care l-ai mâncat cu lingurița. Nu știu, eu despart deserturile în categorii pe care le-aș mânca cu lingurița și le-aș savura ca o amandină, de exemplu, și pe care le mănânc gen le ronțăi așa în background să fie. Și nu în ultimul rând avem niște batoane care se numesc Marabu. Vă rog să-mi spuneți că nu sunt din România și că nu aș putea să le găsesc la Oșan. Vă rog frumos! Desfac pachetul și mai este ceva hârtie înăuntru. Ce risipă! Nu pot să cred. Sunt ca niște bombonele, gen drajeuri de ciocolată. Din alea care ți-ai servit colegii când faci 13 ani la școală. Îmi place foarte mult că au alune înăuntru, simt un ușor gust de caramel, dar ciocolata de deasupra este ieftină. Gen Moș Crăciun făcut din ciocolată sau iepurașul făcut din ciocolată pe care îl primești ambalat în staniol și într-o punguță, dar ciocolată dintre aia. Însă, dacă alegi să ignori gustul intens de la început de ciocolată ieftină și ajungi la caramel și la alune, e foarte bun. Dar eu, sincer, am ajuns la o vârstă, copii, la 22 de ani nu mai pot să ignori așa gustul de ciocolată ieftină.
așa că nu au avut neapărat succes la mine. Dar dacă voi nu-l observați, good for you, pentru că aveți alunele alea delicioase înăuntru. Cam asta a fost cu review-ul de astăzi, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, dați un mare thumbs up, un subscribe, m-ar ajuta foarte mult. De la 1000 de subscriber o să am și eu niște beneficii pe YouTube. Lăsați în comentarii ce ați mai vrea să încerc, ce dulciuri ați mai vrea să încerc și pe data viitoare v-am pupat!